ziua! Ne aflăm astăzi în capitala Moldovei, Chișinău, și am venit să aducem un mic omagiu marelui poet Mihai Eminescu. Suntem pe Aleea Clasicilor, unde se află bustul acestuia. Bustul a fost realizat de sculptorul Alexandru Plămudeală în 1996, la aproape 100 de ani după moartea poetului. Mihai Eminescu este un simbol al legăturii naționale dintre Republica Moldova și România. Lângă plopii fără soț, adesea am trecut. Mă cunoșteau vecinii toți, tu nu m-ai cunoscut. Iubite poet, venim astăzi cu capul aplecat în fața genialității tale. Ai un gând de adâncă recunoștință pentru tot ce ai făcut pentru noi, strănepoții tăi. Am venit astăzi la bustul tău, Bădiță Mihai, să mai stăm de vorbă, să vedem cum mai mă duci printre stele. Azi, bustul lui începe aleea sau o încheie? Se va întinde șirul mai departe sau va rămâne la havuz sub curcubeie, în jocul apei cel fără de moarte? Un loc alături veșnic va rămâne pentru plugar. El din adânc de vreme ne crește grâul și lumina pâinii, din care Eminescu să ne cheme. Îngere palid îți e mister, cum că a lumii valuri și șoapte, este durere și neagră noapte, pe lângă cer, pe lângă cer. Nu știi tu, îngere, oare să zbori, să lași pământul tristă ruină? Îți place cerul al lui lumină? De ce nu mori, de ce nu mori? O, dar pământul încă te ține prin niște lanțuri țesute în rai. De mult zburai tu în lumi senine, de nu iubeai, de nu iubeai. Nu știi tu, îngere, oare să zbori, să lași pământul tristă ruină? De-ți place cerul al lui lumină? De ce nu mori, de ce nu mori? Dacă poporul român ar dispărea de pe fața pământului și ar rămâne o carte scrisă de Mihai Eminescu, lumea ar ști cine au fost românii. Eu sunt românul miruit cu har, de Dumnezeu ales după părinți. Eu pentru voi aș sta pe cruce iar, dacă aș ști că fi veți mântuiți. Nu sunt nici împărat, nici proletar. Din iantul vremii iară vii, pășind ca un sihastru, lăsând în urmă stele mii pe cerul cel albastru. Și ca un nim strălucitor, încet cobor pe o rază, zâmbind ca din lângă izvor și sufletul vibrează. Și plopii plâng și eu privesc la steaguri de lumină, care în taină se zăresc pe aleile cu lună. Eminescu aparține tuturor celor care în aceste timpuri dramatice știu că poezia a fost întotdeauna și nu va înceta să fie expresia cea mai pură și înaltă a dragostei. La geamul tău ce strălucea, privi atât de des, o lume întreagă înțelegea, tu nu mai înțeles. Și acum ne îndreptăm în cer spre un alt loc remarcabil, din scoarul teatrului ce poartă numele marelui Mihai Eminescu. Aici ne așteaptă poetul împreună cu iubita sa, Veronica. Și acum mă întreb eu, simțirea adâncă, unde se naște dintr-un portret, căci nu văzusem ochii tăi încă, știam atât că ești poet. Tu ești o undă, eu sunt năzare, eu sunt oțel, eu ești o mare, eu sunt un apă, eu ești o stea, eu te treci. Eu sunt o islă, tu ești o soare, eu sunt un vânt, tu ești un floare, eu sunt un cer, tu ești un zer, iubitul meu, tu ești un rege, eu sunt regină, eu sunt un haos, tu o lumină, eu sunt o armă, iată-mă, tu ești un vânt. Tu ești o frunte, eu sunt o stemă, eu sunt un geniu, tu o problemă, iubesc în ochii tăi și păcesc și te iubesc. Îți par o noapte, îți par o taină, iată-mi paura de haină, îți par un cântec sublim în cer, iubit lui. La tot ce-i mistic,
iubite aparte, nici suflet, ce ție ți arde. Nimica nu e, nimic al meu, e tot al tău. Aici putem vedea o stradă care poartă numele marelui poet Mihai Eminescu. Ne aflăm astăzi în Vadul lui Vodă, pe unde a trecut și marele domnitor al românilor, Ștefan cel Mare. Eminescu avea o deosebită stimă față de acest domnitor. Eminescu îl visa adesea pe domnitorul din basme, care ieșea seara pe prispă să mai stea de vorbă cu țara. La geamul tău ce strălucea, privi atât de des, o lume întreagă înțelegea, tu nu mai înțelegi. Lacul codrilor albastru, nuferi galbeni îl încarcă, tresărind în cercuri albe, el cutremură o barcă. Și eu trec de-a lung pe maluri, parcă ascult și parcă aștept. Ea din trestii să răsară și să-mi cadă lin pe piept. Dar nu vine singuratic, în zădar suspin și sufăr, lângă lacul cel albastru, încărcat cu flori de nufăr. Câte ori am așteptat o șoaptă de răspuns, o zi din viață să-mi fi dat, o zi mi-era de ajuns. Eminescu nu a avut mulți prieteni devotați, dar unul dintre ei a fost cu el până la sfârșitul vieții. Codrurile, codruțule, ce mai faci, drăguțule? A iubit natura, țara și poporul și tot ceea ce era legat e frumos și sfânt. Ce era copacul care îl proteja de fiecare dată. În teilul Eminescu s-a atâtea de cules, din poamele ceresc, stelar, stau flori pe toate ramuri, cerești în lume grădini, a limbii noastre lamură, treziți-vă, albini. Oră să fi fost amici, să ne iubim cu dor, să ascult de glasul gurii mici, oră și să mor. Ne aflăm în apropierea liceului nostru drag, unde Mihai Eminescu și Ștefan cel Mare sunt onorați pe cinste. Ne închinăm cu pietate în fața lor. Ștefane, măria ta, tu la putnă nu mai sta, las arhimandritului toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților. Liceul nostru a sărbătorit cei 175 de ani de la nașterea marelui poet cu diverse activități. Una dintre activitățile principale este expoziția de desene, unde copiii au depus mult efort și străduință. Și o să-mi răsare ca o icoană, purul Virginii Mării, pe fruntea ta, purtând coroană. Unde te duci? Când o să vii? Așa.